Nu, mai avem un breaking irelevant, news, așa. mai avem un breaking news. Fostul primar al Ploieștiului scapă de arest. Iulian Bădescu a scăpat de arestul preventiv, nu scapă de tot, da, și va sta în arest la domiciliu. Vă aduc aminte că domnul Bădescu este cercetat pentru luare de mită și abuz în serviciu. Un celebru dosar în care este și domnul Ghiță, prietenul domnului Ponta, că îl vedeți pe Ponta în imagini. Mai multe detalii ne oferă colega noastră Liliana Năstase, senior editor B1. Lili, te ascultăm. Bună seara! Înalta Curte de Casație și Justiție a decis în cursul acestei după amiezi definitiv că fostul primar al Ploieștiului, Iulian Bădescu, poate fi cercetat în continuare în arest la domiciliu, asta după ce a stat mai multe luni în arest preventiv pentru o serie de fapte de corupție pe care le-ar fi comis, așa cum susțin procurorii DNA, în perioada 2008-2012. De altfel, el mai este cercetat încă într-un alt dosar penal pentru dare de mită, întrucât pentru luare de mită, întrucât ar fi primit o casă de la Sebastian Ghiță. Urmează ca, în scurt timp, după ce procedurile vor fi întocmite, Iulian Bădescu să plece din arest către domiciliu și ulterior să respecte o serie de condiții pe care procedura arestului la domiciliu le impune. El nu poate părăsi domiciliu fără încuviințarea procurorului de caz, decât atunci când este chemat pentru lămuriri în fața autorităților. Încălcarea arestului la domiciliu duce, evident, la revocarea măsurii și înlocuirea ei cu măsura cea mai dură, respectiv cea arestului preventiv.